Mut autocar. Cred că va ține. Baraca Pass. Bun! În vlogul de astăzi o să vedeți cum pregătim autobuzul pentru vopsire, mai facem mici detalii la el, iar apoi îl mutăm fix aici, în locația asta superbă. Hai să înceapă vlogul. Dragii mei, acesta este autobuzul Baraca. Vă luăm cu noi în tot procesul de conversie a lui dintr-un autobuz de pasager într-un autobuz de locuit, într-un mod high-tech, la toate condițiile posibile. Este autobuzul familiei noastre, dar o să fie disponibil și pentru închiriere. Avem foarte mult de lucru aici la teren. Autobuzul Baraca o să fie gata poate înaintea terenului de pregătit, că va trebui să crească iarbă și avem foarte multe lucruri de făcut aici, dar primăvara asta și la începutul verii o să vă luăm cu noi să vedeți tot procesul ăsta, cum transformăm un câmp într-o oază, într-o zonă faină. Nu zic mai multe detalii, o să vedem cum o să evolueze treaba. Din nou la autobuz, numai că acum am trecut la o nouă etapă, și anume etapa de vopsire. Bun, ce am făcut? Pe unde era rugină și pe unde era cam pușcat am dat aici jos și am curățat. Iar în interior e haos și nu știu dacă se înțelege mare lucru, dar am hotărât pe unde o să vină mobilierul, fiecare mobilier ce să conțină, unde sunt sertare, unde nu, unde e frigiderul. Aici, de exemplu, o să fie niște găuri pentru sistemul de ventilație, da? Aer cald, aer rece. Am mai avansat și pe aici. Am hotărât prizele pe unde să fie, luminile, unde o să fie, pe aici pe la baie, da? Iuveta și astea, cum o să fie tot. Ieri am fost toată ziua pe aici, nu m-am gândit, l-am proiectat, am încercat să găsesc soluții, cum, pe unde vine țeava, pe unde cum să să minimalizez spațiu și pierderile de spațiu. Da, dar e foarte, cum să zic, satisfăcător așa, e o joacă de oameni mari. Acum bebe dă toată vopseaua jos unde e coaptă, pușcată și stricată. Am mai chetuit pe aici colo. A fost foarte mult de lucru la vopsit și este, pentru că știi, când începi să dai jos toate chestiile de pe el, bandourile alea, și începi să pui cu markerul pe fiecare pată de rugină, apar multe la suprafață, dar nu nimic, nu ne ferim de muncă, că dacă ne feream de muncă, veneam cu altă idee, aduceam o rulotă și o puneam aici și cu asta rezolvam totul. Dar nu ne e frică de muncă, așa că e o plăcere munca. Ia uite aici ce am făcut. Nu, adică nu ce am făcut în sensul că l-am rugat pe Grigore să facă el chestia asta. E un scump, Grigore, pentru că este atât de talentat la chestii din astea de finețe. Știi? De-aia este și bun la tuns. De-aia face fade-ul bine la tuns, nu? Pentru că are talentul ăsta la detalii. Și a venit să mă ajute și uite, partea asta a făcut-o el cu înfolierea geamurilor. Și nu doar că le-am înfoliat pur și simplu, ci aici sub chedere am băgat o sârmă ca să se distanțeze de asta și să putem să vopsim și un pic lângă. Și acum, uite, a pus bandă peste tot. Și după ce înfoliem trebuie să facem și vopsitul la roți. Îmi place cum iese. Vezi, aici e întuneric acum, asta e toată faza, o igienizare ca să fie întuneric tot. Dacă ne-am pune capul cu autobuzul, n-am mai terminat niciodată, pentru că sunt foarte multe lucruri de făcut, dar totuși, cum ar fi roțile, trebuie neapărat făcute, pentru că dau aspectul ăsta de cumva de îngrijit și de curat și de igienizat. Așa că roțile au trebuit șlefuite, a fost complicat, mulțumesc Grigore că m-ai ajutat și da, le dăm o mână de 2 mâini de vopsea ca să le avem într-o stare ca nouă. Hai să vă arăt ce fac aici. Știți ce sunt astea?
sunt ciocanele pentru spart geamurile în caz de probleme, în caz de vrei să ieși afară. Acum eu o să le pun aici, dar poate voi o să veniți și o să le folosiți. Doamne ferește! Deci, dacă ajung copii mai mici pe aici, cred că o să fie cam pericol. Da? Uite, le pun înapoi de unde le-am luat, pentru că am dat jos de am vopsit. Așa. Și pune asta. Speranța mea este că are niște cleme, cumva are niște cleme aici și asta știi și trebuie să îl bag tare. Așa. Deci nu iese cu una, cu două, trebuie să tragi tare de el ca să poți să iasă afară. Și da, în caz de incendiu, spargeți geamul. Până să continuăm cu autobuzul să vedeți ce culoare are, poate ați văzut-o, da, să-l vedeți de aproape, să vedeți cât de bine a ieșit, trebuie să mergem un pic la interior, pentru că parte din designul de interior și soluțiile tehnice pentru baie și pentru tot ce înseamnă pardoseală, avem microcimentul. Așa că vă fac cunoștință cu Vasile Ferrar și cu echipa lui, băieții cu microcimentul, să zicem așa. Copiii noștri au fost la aceeași grădiniță, ne cunoaștem de vreo 2 ani, îl găsiți și pe TikTok pe Vasile și hai să vedem cam care e ideea cu microcimentul și apoi revenim la exterior. Una din cele mai importante etape pe care le pot avea la autobuz este microcimentul pe pardoseală în tot autobuzul și în baie. Foarte, foarte mult m-am gândit cum o să fac baia și mai ales cum o să o izolez, ce gresie, faianță voi folosi sau dacă nu, ce cădițe de duș voi folosi și microcimentul este soluția pe care cred eu că este perfectă. Băieții, ia vă rog frumos să-mi spuneți cum credeți voi că o să putem să izolăm noi baia, pentru că aici este lemn, aici este rigips, aici este tego, aici este cădița de duș, acolo este rigola de scurgere și zi, Vasile. Este foarte simplu, o să dăm primer, o să dăm izolație, membrană sau ca la băile normale. Da, hidroizolație. Și după aceea o să avem primer, plasă, 2 mâini de încărcare și 2 mâini de microciment. După care acolo o să vedem cum ne înțelegem noi cu fulgidenea. Da. Și ce culoare și ce așa. culoare, exact. După care o să dăm și 2 mâini de lac. Aici este toaleta, da, cu bazinul care este incorporat. Acolo o să vină lavoarul și un mobilier. Dar, mă, e interesant, vedeți că inclusiv pe tavan aici o să vină dat microciment, aici o să vină deasupra microciment. Credem că o să vă placă și știu că o să ne placă și nouă. Și încă o chestie, dacă va merge soluția de microciment aici, cred că o să meargă oriunde în lumea asta și peste orice suprafață. Peste ce poți să dai microcimentul? Microcimentul poți să-l dai pe sticlă, pe lemn, pe gresie, pe absolut orice, pe plastic, da, pe linoleu, pe absolut orice. Să știi că mi-era teamă, dar mai liniștit tu. Da, o să și vedem la final dacă chiar va fi așa. Da, eu sunt convins că mă va ieși. Pardoseala pe care eu am folosit-o, am folosit tego din ăsta pentru cofrat, care e lucios și nu se prinde betonul de el, știi? Nu trebuie să ne facem probleme pentru că primerul pe care noi îl dăm nu este un primer normal, este un primer special pentru a face contact bine cu orice fel de suprafață. Exact. Da. Noi și microcimentul o să putem să-l dăm aici și avem fier. Și o să aici dăm avem microciment. Da. Aici o să fie rigips și dragi, deci fiți atenți. Vreau să vă spun că microcimentul a fost dat și pe mașină, inclusiv pe mașină. Da, mă, cum mi-ai zis. Da. Exact. Deci oriunde. Deci imaginează că este o vopsea lucioasă care nu absorbe absolut nimic. Da. Și e dat. Da. Astăzi este prima zi în care pregătim toate suprafețele și apoi de mâine începem să dăm prima masă de armare. Da, după aceea încă o mână, șlefuim, noi acum nivelăm, astupăm care sunt denivelările. Oricum, vă ținem la curent cu fiecare pas din procesul ăsta. Asta e hidroizolația pe care o să folosim în baie, PSI Last Gum.
e ceva străinez, nu? Da, deci l-am adus din Norvegia. Luca, dar nu te dor genunchii? Nu, de ce? Păi, nu știu. Folosesc bureți, nu. Ai bureți special. Da. Da. Mamă, ce tare, pantalon cu bureți incluși. Bă, n-am mai văzut. Nu? Ce-i drept, nu? Izolat frumos pe peste tot și nu mai ai treabă cu apa. Punem structura asta unde vine sifonul, puteți să o punem în boloboc. Bine, noi facem pantă din toate părțile la sifon, dar sifonul trebuie să fie în boloboc. Am avut parte de foarte mulți oameni care m-au ajutat. Unul dintre ei este chiar și socrul meu, care la început cu treaba aia mizerabilă, cu scaunele m-a ajutat acolo, dar m-a ajutat și la instantul de apă. Pentru că apa o vom încălzi cu un Junkers, cum ar veni, da? Să zicem, cine știe termenul ăsta, un instant de apă care o să fie conectat la 2 butelii de gaz. Așa, uite, vezi, are locul ăsta gol și iese supat, iar aici iese cornul. Astăzi este o zi mai productivă față de altele. Flo face caprele pentru caprele, așa le spunem noi, suporții pe care o să îi punem sub autobuz ca să îl punem în boloboc să stea drept. Grigore a pregătit roțile, pregătește foliile la geamuri, uite, chiar acum șlefuiește ștergătoarele ca să le dăm și lor un refresh. Și mai e și Bebe vopsitorul, care se ocupă de kituri, de șlefuit, de una. Ne apropiem de momentul de vopsire și de mutat autobuzul, chiar o să zicem, mut autocarul imediat, cred că într-o săptămână, nu într-o săptămână, în 2 săptămâni, o să zicem mut autocarul și o să-l ducem în locație. Îmi doresc foarte, foarte mult ca să putem să deschidem ușile din față și din spate de la telecomandă. Ușile funcționează pe aer și pe comandă electrică. E o electrovalvă care acționează acolo, dă drumul și la aer, compresorul, și așa se deschid, dar autobuzul nu va fi funcțional, așa că va trebui să venim cu un compresor separat de compresorul mașinii, iar apoi electrovalva aia să o conectăm la 24 de volți, apoi cu un releu și cu o telecomandă Bluetooth, cum știu, e mai complicată. Dar pregătim și compresorul, ăsta e primul pas. Trebuie să-i facem la compresor o chestie, că el este mult prea înalt, a trebuit să-l tăiem motorul, să-l tăiem jos, ca să-l punem lângă. Uite, la acolo i-am și adaptat țeava ca să intre aici și îl pregătim. Sistemul de încălzire și răcire al autobuzului o să fie pe aer condiționat, cu niște tubulaturi, duct, îi zice, o să vedeți în unul din videourile următoare că soluția tehnică este una foarte faină. O să avem și panouri solare puse aici undeva lângă și asta va crea aerul condiționat și căldurat, dar apa caldă și aragazul vor funcționa pe gaz, așa că a trebuit să facem și instalația de gaz. Un lucru care ne-a dat un pic de bătăi de cap au fost canapelele din fața autobuzului, pentru că trebuie să fie 2 canapele stânga-dreapta, iar apoi o canapea să se poată trage și din salteluțele pe care le avem acolo să facem un singur pat. Și o să avem în partea din fața autobuzului, pe lângă patul generos king size de 1,80 m din spate, o să avem un pat de 2,20 m pe 2 metri în partea din fața autobuzului, când vom face la final patul. Și Vali, fratele meu, și cu Florin m-au ajutat ca să facem tot scheletul ăsta metalic și să măsurăm acolo cu exactitate, să modificăm chestii, să-i punem roți, să-l vopsim, să astea. A durat ceva, dar ne bucurăm că am găsit soluția asta și e foarte bună. Aici o să vină saltele peste și partea asta trebuie să se tragă încât aici să devină un singur pat imens. Uite, astăzi îi prindem niște inele, pentru că de inelele astea o să prindem ghirlandele luminoase, știi? Oh, arde! Da. Ia uite aici. O să țină
Aici este o scafă în care o să punem săpun, șampon și așa mai departe. Da? Vezi? E utilă. Da, trebuie să te stai aici jos. Da? Ăsta este locul cel mai potrivit. Pentru că aici o să vină alte chestii, aici o să vină un sertar. Ok, acum vine prima etapă a vopsirii și începem de sus în jos. A fost vremea foarte urâtă afară când am vopsit, am riscat foarte mult, dar a ieșit bine vopseaua. La urma urmei a ieșit bine, chiar dacă a fost o zi foarte friguroasă și în mod ideal n-ar fi trebuit să vopsim, dar nu puteam să o mai amânăm pentru că am fi decalat tot programul, pentru că în fiecare săptămână trebuia să se întâmple ceva și trebuia să mutăm autobuzul într-o anumită zi și trebuia să fie gata vopseaua de plafon și apoi așa ca să putem să ne încadrăm în timp. Hai că vă filmez de aproape. Ce ziceți? Vă place cum lucrează Bebe? Cred că deja începeți să vă prindeți care e culoarea, nu? Deci culoarea este una deschisă. În partea de sus este crem. Deci Bebe începe să îl vopsească din față. Apoi avem ciuperca asta care este o aerisire. După aia este trapa. Vezi asta din stânga este aerisirea pentru hotă. Vedeți și inelele, da, pe margine. Avem și pe stânga și pe dreapta inele. Ce urât arată! Dar să vedeți cât de frumos o să arate când o să fie vopsit complet. A ieșit foarte fain, am folosit un crem unt pentru toată partea de sus până la jumătate autobuzului, iar în partea de jos folosim o culoare mai nebună puțin. Chiar a ieșit superb, părerea mea. Sper că vă place și vouă culoarea pe care le-am ales. Le-am ales cu Sara și să știți că mulți ne-ați zis că în videoclipul vostru era un autobuz care nu știu ce. E adevărat, ne-a plăcut foarte mult culoarea autobuzului, de asta l-am ales atunci și cumva autobuzul, microbuzul ăla din videoclip, și de asta și ne-am dorit să continuăm și să punem cumva tot aceleași culori. Dacă am avea încă un autobuz, să zicem, poate n-am mai alege tot culorile astea, altele, dar în priorități crem și portocaliu sunt culorile pe care ne-am dorit să le facem la autobuz. Am vrut să aibă un aspect din ăsta mai vintage. Adevărul e că autobuzul are 40 de ani, chiar e vintage. Și mâine, poimine fac și eu 40 de ani și văd că încep să fiu mai vintage. Da, ok. Ce părere aveți? Vă place? Nu vă place? Împărtășiți cu noi ce credeți, că vedem comentariile, le citim și apropo vă mulțumim pentru toată încurajarea asta pe care ne-o dați cu autobuzul. Și Silviu, băiatul care e cu vopseaua și cu astea, mulțumim foarte mult, Silviu, pentru tot suportul tău în procesul ăsta de vopsire. Și Bebe, vecinul meu, Moro, mulțumim foarte mult pentru vopsire. Este extraordinar să vezi că ai nevoie de oameni cu care să lucrezi, deci cred că s-au perindat minim 25 de inși pe la autobuzul ăsta, care fiecare a trăbăluit cu ceva și a trebuit să-i pun pe toți împreună, fiecare să facă. E o experiență faină, dar asta zic, fără oameni cu care să poți lucra, nu ai cum să faci și am foarte mare recunoștință pentru toți cei care se implică și s-au implicat până acum în autobuz. Pe partea de sus acolo a autobuzului am pus o aerisire la baie care o să fie conectată la 12 volți și are și senzor de ploaie, se închide capacul, poți să apeși tu buton să iasă aburul și mirosul din baie și așa mai departe. Acum am pus adezivul, am pus niște benzi aici ca să nu se ducă adezivul chiar peste tot și da, trebuie să-l fixez.
chestia asta am pus-o eu singur. Trebuia să pun cu unul din cumnații mei, că ei au mai făcut chestia asta, dar mi-au explicat și nu s-a legat să putem să facem împreună, dar bă, să știi că cred că va ține. Hai mă, că arată bine. Mamă, deci desfolierea autobuzului și apoi să-i punem înapoi toate chederele, bandourile și tot ce a fost dat jos de pe el a fost, cum să zic, parcă eram un copil în ziua de Crăciun care trebuie să despacheteze cadou, știi? Foarte, foarte fain. Am ajuns la un moment foarte satisfăcător. Te salut, Grigore, și pe filmare. Dăm jos foliile de pe geamuri, punem bandourile. Vai, ce frumos arată! Wow! Wow! Îmi place atât de mult. Da, s-a vopsit și masca asta din față. Hai că arată altceva cu roțile puse. Apoi, mutatul a fost o experiență în sine și momentul istoric în care mergem cu autobuzul Baraca la Barac. Corne, mulțumesc! Ia uite ce interesant e să conduci un autobuz pe ultimul drum, da, exact. Și fără nimic, scaune fără nimic. Astea sunt caprele pe care va sta autobuzul, da? Aici instalația făcută, uite, cu hota, cum merge hota, și aici roțile. Ați văzut în partea din spate sunt două goluri unde merg roțile, acolo sunt, autobuzul este pe perne de aer și lucra roata, știi, trebuia să lucreze. Iar ca să trecem la următorul nivel, după cum ați văzut, cum este microcimentul, trebuia deja autobuzul să aibă partea din spate a autobuzului fixată. Suntem la Baraca Pass. Ăsta e cam un moment istoric, aș zice, pentru că este ziua în care am adus autobuzul la locație. Aici în spatele meu, ce vedeți voi aici, ăsta este un leagăn, dragilor, pentru că noi suntem familia leagăn și familia scări. Casa noastră are multe scări și are și leagăne și leagăne înalte. Ce ziceți de leagănul ăsta? Are 5 metri sau 5 metri și ceva înălțime. O să fie fain. Aici e leagănul și în partea asta o să fie ca un fel de un cuib așa în care poți să stai și să le nevești ziua. Da, terenul arată vraiște la momentul ăsta, pentru că am adus pământ și sunt multe gropi pe aici și tot pământul trebuie dispersat și egalizat, pentru că vrem să punem sămânță și să crească iarbă, pentru că nu vrem să fie dâmburile astea așa, știi? Autobuzul e pregătit acolo, trebuie să îi punem calele sau caprele, le zicem noi, da? Pentru că trebuie să stea în boloboc, fix, drept. Deci suntem la momentul în care trebuie să închidem aici la roți. Data viitoare când vom muta autobuzul, dar sperăm că niciodată, dacă va trebui să-l mutăm, o să-i sudăm cumva să nu mai, niște fiare ca să nu mai coboare, da? Când o să-i luăm, să nu mai coboare pe pernele de aer, că noi acum l-am supraînălțat. De asta cumva următorul nivel de construcție, cum ar veni microcimentul care o să urmeze în următorul video și o să se schimbe absolut total, și apoi mobila, toate chestiile astea trebuiesc făcute după ce închidem aici partea asta de roți. Așa că trebuia să mutăm autocarul. Mut autocarul, știam că vă gândiți la asta.
Așa că Flo și cu Vio fix chestia asta fac acum. Încearcă să găsească niște soluții ca să închidă asta la roți. Da, nu știu dacă s-a înțeles. Ziceam că data viitoare, dacă trebuie să-l mut prin absurd, o să-i sudăm niște fiare încât să fie ca căruța, să nu mai aibă suspensie. Pur și simplu să meargă pe direct, fără nicio suspensie. Vezi? Am închis partea asta aici. Acum vine închis aici și aici a făcut o mică bordură și umplut cu spumă și cu izolație, cu tot ce trebuie. Avem sistemul Grohe cu toaleta inteligentă și avem sistemul de duș, tot de la Grohe. Iar aici avem para de duș. Ventilația este gata. Sunt împlinit. Până aici Dumnezeu ne-a ajutat. Este incredibil că de 2 luni, da, am planificat ca ziua mutării să fie azi și atât de multe lucruri trebuiau să fie gata încât să fie astăzi gata de mutat autobuzul azi și iată că Domnul ne-a ajutat. Sunt foarte happy. Îți mulțumesc că te-ai uitat până la final. Acesta a fost vlogul de azi. Mamă, cum bate vântul aici. Urmează să mai vină vloguri de aici, din locația Baraca, cu autobuzul Baraca. Și spuneți-ne și părerile voastre, ce anume ați vrea să vedeți prin vloguri. Și da, urmează să ne apucăm de grădină, pentru că în zona aia o să fie o grădină generoasă. Ne facem grădinari. Ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa!